Au înțeles taina lucrării tale și au cântat așa. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, cel fără de moarte, luminează-ne pentru că lumina crucificare. Iisuse, Dumnezeu, cel bun și puternic, trezește-ne pe noi, cei ce dormim la Duhul Dumnezeu și de sotul păcatului. Iisuse, cel răurit și cu lumina cel răspuns, scoate-ne și pe noi din locul Dumnezeului. Iisuse, cel ce ai iubit toată lumea cu slava ta, să rășuite-ne și pe noi din odrașul de tale. Iisuse, lumina lumii, slobodiți-ne din mâna celui chiar, pe noi și să stăm în putere. Iisuse, soarele dreptății, dacă ne vești cu adevărul și al dreptății, pe noi cei ce dormim în umbra morții. Iisuse, Dumnezeu, ești încălzești, bine este nou să fii totdeauna sub acoperul Pământul, Tatălui Tău. Ești de Tatălui Minuni, ești de Tatălui Minuni, ești. Trebuie la sfârșit și tot de oameni Dumnezeu ești. Îți ține slavă, Dumnezeu, Tatălui și Fiului, Sfântului, acum și pururea și vecii și oranii, pentru rugăciunile Sfinților, Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristos, Fiul Dumnezeu, iubește-ne și mântuiește-ne. Amin. Slavă Dumnezeu. O să vedem și o să vă